mâncăm astăzi? Papanaș. Nu, pizza. Papanaș. Nu. Hai să vedem cine câștigă atunci. Bine. Haide, începe tu. Pizza, pizza, pizza. Papanaș, papanaș, papanaș. Hai. Safe. Safe. Mă sperii. Papanaș. Oh. Mănânc-o. Ah. Pizza. Hamburger. Safe. Safe. Papanaș. Oh. Pizza. Haide. Mai acum. Safe. Nu știu pe care. Pizza! Aș mânca pizza! Nu vreau. Ba, da. Nu, lasă jos. Asta mâncăm. Nu, mâncăm asta. Nu, mâncăm pizza, am zis. Hei!